Bună tuturor, cu voi Ina Miau Miau și nu uitați să apăsați butonul de like pentru acest video și să vă abonați. Începem să deschidem o cutie de slime. V-am promis că voi face acest video cu mare drag și da. Am deschis cutia și vom începe să-l scoatem. Din păcate voi vedeți că culoarea este roz. Mie cel mai mult îmi doream. Zi-mă că nu ești, că să mai Taci din gură. wow! Uitați cum am făcut deja. Ok, și am vocea mai încetă pentru că... Nu ies! Te strigă. Le-am zis. Ok, uitați ce scăpos pare când îl faci urât. Și haideți să vedem cum putem noi să ne jucăm cu un slime. Desigur voi face și un episoade cu cum să faci un slime din pastă de dinți. Dar acum slime-ul ăsta l-am cumpărat abia acum. Și să-mi spuneți în comentarii ce fel de culoare vreți să fac slime-ul pe care o să-l fac în alt video. Desigur, da, vreau să dați un mare like acolo. Și abonații să se strângă. Eu, scârbos. Aceasta este cutia, dacă vreți să vă cumpărați de undeva. Cred că are pe undeva. Puteți să cumpărați și de la Facebook. Adică puteți să-l comandați pe Facebook sau dacă găsiți pagina lor. Eu vă recomand, puteți să vă jucați cu el, dar nu îl stricați. Pentru că acest slime eu am dat 15 lei pe el. Și da, n-am de gând să-l stric. Ok. Îmi voi împleti mâna. Și da. Uitați în ce hal a ajuns. Desigur, voi face o poză acum ca să o pun la video dacă pot. Și haideți să vedem. Desigur, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați. Cu voi a fost Ina Miau Miau. Vom mai face puține mișcări cu acest slime. Și o să se stingă camera pentru că am probleme de sting. Ok. Cu voi a fost Ina Miau Miau. Nu uitați să vă abonați și să apăsați un butonaj de like. Pa, pa!